Salutare lume și bine v-am găsit la episodul cu numărul 5 din seria de tutoriale Minecraft pentru europeni. Salutare! Bun. În ultimul episod Am făcut o fermă. Bine, v-am arătat ferma. ok, și am Cu strâns castravetele. dar mai la mine vorbesc și am strâns restul unul. Intenționat. În acest episod vom încerca o tehnică. Tehnica bucăstare. Exact. Bucă este numele lui. Da, dracu. E găsit diamante. Deci, cum plantăm TNT-urile? Cu grijă și foarte mare atenție. Poate spus atenție, îi spus? Atenție, dar tu ești surd. Nu trebuie să întind. Mai întâi pun o torță de lumină. Ok. Nu, tu ești praf. Cum dracu era? Nu. Cum pusul era? Băi. În sfârșit, copilașul nostru. A crescut mare. Era ce plantăm. Aici? Nu. Da. Este frumos să fie. Să văd tu cum o să-l plantezi. Hai să mă vezi, nu-s prost. Da. Uite de aici, perfect. Bun, așa? Uite una după alta. Toate. Da. Deci ești prost. Nu, așa. Mai facem economie. Da. Dacă nu reușesc. Asta reușesc. Că de zic că o să mori. N-a să mor, asta știi. M-am distrăit. Așa. Mai avem încă 4. Ce frumos să fie! Asta că buf! Capul tău. Să-ți de asta calculator. Bun. Calculatorul meu nu mă dezamăgește. Așa e ce cere. Așa. Mai am 2. Hai pe sus. Nu, mai așa. Așa, unul aici. Așa, unul aici. Sper să facă bun, frumos, nu? Iar acum vom reconstitui scena petrecută în Diamante! în toaleta lui bucătarul. Uite bă, că ești diamant, bă, ești nebun. Diamant, uite. Realizarea obținută. Mă, deci, hop, noi vreau să găsim diamantul TNT-ului. Mai ai vreun rost mai facem? Da, poți să mai găsești. Da, ai răbdare. Hai, oricum găsim, da. Câte ai? 6, o să... Deci nici nu vrem acum să găsim diamant. Perfect, fixând alul. Pe o să. Hai să te văd. Tu de aici... Nu, că tu ești prost. Nu, că tu ești prost. Ia-mi mâna. Nu, că tu ești prost. Lasă ca să meargă, să vezi. Bine. Nu. Vă reconstrui scena din toaleta ta, dar tu ești prost. Dacă reușești, ține plăstul. Totul. Dar de ce? Ia, acum. Hai pune pe jos butonul. Fui, bă! Ah! Într-o torță, iau minereule de sus. Stai ce, uite gaură ăsta aici. Ce, șmecher, mi-mi place. Uite zi. Uite fier. S-ar putea să nu... Când distrugi un mineral de diamant cu TNT, s-ar putea să-ți distrugă mineral fără să-ți dea diamant. Ascultează. Uite de sunt nou. Nu am găsit diamant. Banac. Și rahat. Mac. Măcar am găsit fără. Da, arată frumos. Arată super bestial. Te-am mai dus și pe acolo cum vrei. Uite dreptate că-s prost. Ei, da. Da, de ce mă faci așa? De ce mă faci prost? Crezi că tu ești mare deștept? Trebuie să mă acomodez cu realitatea. Da. Trebuie să mă gândesc.
O găsim noi. Mamă, cât bedrock. Am găsit-o. Ai văzut? Nu orice pot să fi găsit-o. Deci, asta demonstrează... Însă tu ai găsit-o. Și un prost care a găsit. Deci, Asta îmi demonstrează legea mea a fizicii. Că nu știu că prostia doar. Aia... Mai bine, ce ești? Ha? Lapis. La tipiș? Nu mă piș. Cu gura ta, da. Așa arată toaleta lui Ionuț după 5 minute de relax. Da, măcar... Eu nu fac poză în baie și pe Facebook. Nu, tu îți faci poză sub baie și pe Facebook. Ei, nu. Tu ai niște poze făcute din ele. Nu toate. Cealaltă sunt făcute de soartă. Nu. Da, hai să poșle prin undeva. După ce prind bedrock, știu că se găsește diamante. Cine nu crede, vreau să mă aud. Pe lângă bedrock se găsește diamante. Pe lângă... Hei, cine e cu mine? Nu știu când găsesc diamante. Noapte bună, dormi Andrei. Dormi în pace, dormi ușor, nu te... Sus cu la 5 lei. Nu rău deloc. Mai înjura așa de rău. Adică nu-i talentul pe omul ți-ai de față. Ei, m-am săturat. Vreau să cer scuze în genunchi în fața mea acum. Sigur. Pupă și mâna. Așa. Mi-o da mână. Cât de piața avem? Cine știe. Pe tine contează piatra, noi suntem vânători de diamante acum. Contează să văd cum pot să fac casa. Piatra pe care o strângem în episodul ăsta o vom folosi la casă. Se gândi pentru întrebarea acestui episod? Minunat. Tu-ți Beatrice, mă. Te gândi? Dacă ați fi un animal, un mob, deci un animal, o plantă, orice ființă care are viață, care Sau mai degrabă, în mai inventați un animal și spuneți-ne... Ba nu, hai zic, hai, începe bine. ăsta n-are imaginație de fac. Hai. Deci, gândiți-vă ce ați dori să fiți din Minecraft. Un monstru, un animal, o plantă sau un boss. Boss și fiind Wither-ul, bossul din Nether, adică vigilie, și Ender Dragon, adică dragonul sfârșitului din End. Deci vă gândiți, M-am gândit. sau Săteni, M-am alegeți gândit. între astea, Așa. tot ce vreți să fie. Aș vrea să... Scrieți în comentarii. Aș vrea să ajung ca tine. Herman, un putiu și bleg. Da, mă, deci tu ești cel mai potrivit. Varianta este și Andrei. Dacă vreți, puteți da Și comandă. bucătarul, dar vă zic să nu Ba, fiți nu. bucătarul, deoarece E, mă, am auzit că putem comanda pe internet. Există mai mulți ca tine. știu, sunt foarte mult deștepți ca mine, dar foarte puțin proști ca tine, deci voi sunteți pe care de dispariție. Da. Tu nu pot comanda și un Andrei. Sau, nu, eu am propriul meu Andrei. Așa că comandați-vă și voi de la care adresă. Pe site-ul www.prostialuionuțstoare.ro. Nu se trebuie, hai că zi site. Asta e site-ul. Nu, zi și adresa, ca când caut. Adresa care? De e-mail? De unde își pot comanda un Andrei? Păi, dacă vreți să vorbiți cu mine pe Messenger, e-mail, Bun, asta a fost episodul. Nu, bun, mai bine puțin. vă voi zice. Adresa mea de Facebook este Andrei Cristian Burleanu. Adresa mea de Messenger este Băgăta punct. Andrei Da. Cristian Burleanu cu litere mici legat. Birleanu cu din. Birleanu. Iar la Facebook la ce scrieți Andrei Cristian Burleanu, așa frumos, cu spațiu. Are mulți fani, deci aveți grijă să-l găsiți. Am mai mult. Fani, nu e, fani, ai foarte mult. Maică ta, taică tu, bunică. Da, măcar eu nu-mi dau like singur. Diamante! Hai să puși tu cu mine.
Oh, vai, mă, deci mă doare, bă, deci, vai, uite și câte diamante. Iar acum, după ce vom lua aceste diamante, vom încheia episodul numărul 5! Dar care e întrebarea? Am zis, Care? dacă ați vrea să fiți un animal, un mob sau o plantă, spuneți ce ați vrea să fiți. La revedere!